și poate eu fac câțiva greșele și dacă am nevoie de ajutor, prietena mea Vera o să mă ajute, da? Ok. Acum, am ceva foarte frumos să vă spun și am pregătit o imagine. Vreți să vedeți? Da! Sunteți sigur? Da! Sunteți foarte sigur? Da! Ok, acum o să începem. Dar imagine nu este gata. Trebuie să terminăm cu imagine. O întrebare pentru voi. Cine se speria din cine se speria din șarpe? Eu mă sper din șarpe, da? Cine se speria din furtun? Da? Da. Ok, câteodată ne speriam, da? Da. Și dacă te sper, cine vrei să fie cu tine? Mama? Papa? Un frate sau o soră? Soră. Ok, o soră mai mare, da? Foarte bine. Și foarte bine. Foarte bine. Dar eu îmi sper, da? Oh, foarte bine, ești foarte tare. Ok, acum. O să auzim despre 12 bărbați care s-au speriat mult. Și o să auzim despre cine le-a ajutat. Da? Sunteți gata? Da! Bine, da? Foarte bine. Ok. Acest bărbat erau pescari. Câțiva erau pescari, nu toți. Probabil erau mari și mari. Și ei știau tot despre mare și despre bărci. Și îi place să meargă pe apă în corabie. Erau bărbați obișnuiți, dar aveau un prieten deosebit. O să scriu numele lui aici. Cine poate să citească? Eu! Ok, foarte bine. O să scriu aici, da? Bravo! Bravo, Isus! Isus era prietenul lor. Și ei au mers cu el tot timpul. I-au ascultat cum el le-a învățat despre Dumnezeu și ei vreau să fie cu el tot timpul. Dar, într-o zi, Iisus le-a spus, bărbații acest, am uitat ceva. Bărbați sunt aici, dar ceva lipsește. Capul lor. Nu e bine să meargă fără cap, da? Avem nevoie de cap. Ok. Într-o zi, Iisus le-a spus că pentru ei, a spus, urcați-vă în corabie și mergeți pe cealaltă parte la ei nu vreau să meargă fără Iisus. Dar ei l-au ascultat. S-au urcat în barcă și au început. Și a fost foarte frumos pe lac. Dar atunci au început să vadă. Puteți să faceți și voi? Și atunci vântul a bătut. Atunci, valorile s-au crescut mari. Facem vântul și valorile. Și când ei au făcut asta, valorile au crescut foarte mari și valorile au aruncat corabie sus și jos și jos și jos. Și bărbați, 12 bărbați, nu într-o au fost aruncat sus și jos și sus și jos. Și ei erau, cel mai mult erau pescari, nu erau bani, erau
live and eat my roe. She balurule saw Chris good forte mare. She balurule aurum cat. Oh, Kurabie. Sus. She jump. Sus. She jump. Și acest joc pe barbați care erau mari și tari s-au speriat mult. Ei au încercat să aruncă apă din corabie și dar ei s-au speriat. Poate ei s-au gândit că ei o să mor. Da. Uitați-vă! Cineva umblă pe apă. Nu e posibil, nimeni nu poate. Cineva. La valuri. El a început să se gândește despre cât de mare, cât de puternic era vântul. Și când el nu mai s-a uitat pe Iisus, ce s-a întâmplat? El a început să se scufunde. Da. Și el a strigat, Iisus! Iisus, ajută-mă! Ajută-mă! Și Iisus l-a luat cu mâna. Da, și el a luat și împreună ei s-au urcat în corabie. În barcă. Și când ei s-au urcat în barcă, furtuna s-a oprit. A fost liniștit. Și atunci pe cinici au văzut că Iisus nu a fost doar un om. A văzut că El era Fiul Domnului. Copii, liniște! A văzut că El a fost Fiul Domnului. Și ei l-au închinat. Și i-au învățat ceva foarte important. Poate voi niciodată ați fost în furtună, dar v-ați speriat odată? Da. Poate ați avut o problemă? Eu nu. Da? Știi, eu m-am speriat acum câțiva săptămâni, pentru că, știi, poate ați avut o problemă, de exemplu, poate toate prietenii s-au supărat pe tine, sau poate cineva în familie era bănav. Acum câțiva săptămâni am aflat că tatăl meu a fost grav.
și eu am toate fiți. Dar eu am învățat să trebuie cum nu i-au învățat. Și poate tu poți. O să scriu ceva aici, uitați-vă. Da? Puteți să citiți? E puțin greu, da, pentru că este rup. În credete, credete, credete în Iisus. Dacă aveți o problemă, dacă ceva se întâmplă, puteți să vă rugați. Puteți să vă rugați. Uitați-vă aici, uitați-vă aici. Sunt aproape ca aici, da? Și dacă aveți o problemă, puteți să aveți încredere în Iisus. Și pentru că știi ceva, Iisus ne iubește așa de mult. El a venit pe pământ. El a făcut ceva foarte, foarte frumos pentru că toți din noi am făcut lucrurile rele, da? Da? Noi am făcut lucrurile rele. Și Iisus a luat pedepsia noastră. El a murit pentru noi. Și chiar cum era Fiul lui Dumnezeu și el niciodată a făcut ceva rău. Niciodată. Dar el a murit pentru noi. El a luat pedepsia noastră când el a murit pe cruce. A fost răstignit. Dar știi, el nu a rămas mort. Ce a făcut Iisus? Da, exact! El a înviat. El a înviat. Și mormântul lui este gol. Pentru că el a înviat. Și el este viu astăzi. Și pentru că el este viu astăzi, noi putem să ne încredăm în Iisus. Dacă avem probleme, dacă nu știm că noi am făcut ceva rău, putem să ne rugăm și să spunem, Iisus, eu am păcătuit, am făcut ceva rău. Iată-mă. Și când eu eram copil, eu am făcut asta. Eu mi-am dat seama că am făcut multe lucruri. M-am rugat și am spus, Iisus, iată-mă pentru păcatele mele. Fii în viața mea și fii salvătorul meu. Fii numărul 1 în viața mea. Și el a făcut asta. Asta el a iertat pe mine. Toate păcatele care i-a făcut. Și voi, dacă vreți, trebuie să vorbiți pe trufiu cu Denis. Sunt foarte impresionată. Da. Mulțumesc pentru că voi ați învățat și ați ascultat foarte bine. Bine, hai eu, atent, Laura. Can we take this safe? Bine, mai cântăm încă o dată. Nu mai cântăm, nu ajung la o înțelegere comună. Bine, Betty, tu ai scâns tenorul de azi înainte, ok? Da. Tu cânti basul. Tu tot cânti basul. Cine mai cântă basul? Tu tot cânti basul. Tu cânti minor. Voi trei cântați în minor. Voi patru, 1, 2, 3, 4, cântați în re major.
Voi patru cântați în tenorul, îl țineți, ok? Țineți tenorul sus. Nouă ne place să cântăm. Bine? Adică tipa asta. Nouă ne place să cântăm. Super, bravo, fetele! Bine, acum, băieți, începem. Betiari? Betiari cola! Betiari cola! Betiari coca coca coca! Betiari cola! Betiari cola! Coca coca cola! Toți avem cola! Toți avem cola! Noi suntem cola? Bine, Betty cântă împreună cu prietena ei, cu primești? Andreea, dă-mi 5. Super. Bine, dă-mi 5. Mai, că ce tare dai. Bine, cântă Betty cu Andreea, cântă Denis are cola, ok? Denis are cola. Lucian are cola. Lucian are cola. Lucian are cola. Nu, cântăm mai bine așa. Luci, dă-ni cola. Ne întoarcem toți la el? Ne întoarcem toți la el? Toți la el. Ne întoarcem toți la Luci și cântăm. Luci, dă-ni cola. Luci, dă-ni cola. Luci de Nicola, ala nem di fare. Luci de Nicola, Luci de Nicola. Nu, bine, acum mai facem un joc tare fain. Cum se numește? Nu. O echipă trebuie să fie în partea asta și o echipă în partea asta. Fata de împărat. Da? Trebuie să alergi să... Să prindă piatra. Nu să prindă piatra. Bine, tu ești în echipa aia. Tu, bac, tu tot în aia. Eu vreau să... În aia. Așa, cât sunteți? 1, 2, 3, 4. Bine, voi... Nu, tot în partea asta. Tu în partea aia la altă, tu tot în partea aia, tu tot. Tu în partea aia. Tu tot acolo. Cât sunteți? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bine, faceți o linie în partea aia, mai ninați de mâini frumos. Voi, mai încolo, mai încolo. Acum voi echipa asta începe să ziceți. Cine e capitanul la voi? Eu. Bine, tu ai cântat la tamburină, el o să fie capitanul. Bine, tu zici. Împărate, dați-mi un soldat. Țară, cum zici? Zi tu cu forță. Bine, ținem. Ah, super. Eu unim. Să nu mai